Prietenul cel mai bun al lui Mitică Popescu trece prin momente grele de când a aflat vestea tristă. Bărbatul îl descrie pe regretatul actor cu cele mai frumoase cuvinte, fiind sigur că rar se întâmplă să întâlnești un asemenea om în viață. Cei doi au fost prieteni mai bine de 40 de ani și se întâlneau în fiecare săptămână, cu excepția perioadei în care a fost pandemie de COVID-19 în România. Însă Mitică Popescu va rămâne numai o amintire în sufletul lui acum. Și Alexandra Velniciuc se află la priveghiul lui Mitică Popescu. Actrița susține că generația din care a făcut parte marele actor este una pe cale de dispariție, ținând să precizeze că oamenii teatrului au fost foarte generoși cu tinerii, această lume pe cale de dispariție, care pleacă dintre noi odată cu toți cei care nu mai sunt. Toți acești oameni erau generoși cu tinerii, îi învățau meserie pentru că iubeau meseria și pentru că simțeau că trebuie ca cei care vin din urmă să o ducă mai departe. Oamenii ăștia știau să fie generoși, știau să-ți dea sfaturi din experiența lor, trebuia doar să fii deschis să le primești. Orice întâlnire cu ei era o lecție. De noi depinde să învățăm aceste lecții, iar plecarea lor fizică de aici, de pe pământ, nu cred că înseamnă dispariția lor, nici de cum, a mărturisit Alexandra Velniciuc. Vă mulțumesc că ați privit până la final și vă rog să vă abonați la canal pentru a vedea mai multe știri de acest gen.